celor de față și ulterior sănătate. Și chiar despre sănătate și despre o viață armonioasă putem vorbi în această seară, mai ales că l-avem lângă noi pe Emilian Ioja. Bine ai venit, Emi! Bine v-am găsit, bună seara! Și, bineînțeles, dacă vorbim de sănătate, e în vin o veritas. Păi ce e mai sănătos decât un vin bun, nu? Exact, da. Începem emisiunea sub aceste auspicii pentru că, nu sub auspiciul Dionis acum neapărat, dar Emilian este îndrăgostit, pasionat și are și o cramă, este îndrăgostit, pasionat de vin, de vinificație, de tot ce înseamnă, are și o cramă pe strada Ștefan cel Mare și este la prima ediție, organizează pe întâi, practic va debuta prima ediție a, deci se apropie un călător în lumea vinului și rugăm în această seară să ne povestească despre această expoziție, cine va veni, ce vinuri, dragi băcăoani, vom găsi aici. Sunt niște vinuri, am discutat cu Emilian, excepționale, excepționale. Întreg festivalul în sine are așa o aromă anume și o să vedeți de ce. Emilian, în primul și în primul rând, de unde e povestea ta cu vinul? Povestea mea vine din copilărie, să spun așa. Am participat la muncile câmpului cu părinții. Bunicii au avut vie, părinții au vie în spatele casei și întotdeauna am zis că se poate mult mai mult și vreau să văd ce se află într-o sticlă de vin și să descoper aromele. Ulterior, crescând facultate, toți am băut vin, toți bem vin și am zis să vedem exact tainele vinului și ce se află, de unde aromele vinului, de unde aciditate, zaharuri, alcool și tot așa mai departe, toți compușii care se găsesc în vin. Da, practic, acum vinul, că toți bem vin, cum ai spus tu, vinul, practic, s-a născut odată cu zorii umanității, ca să spun așa, a însoțit omenirea asta din fragea de pruncie, da. Dacă e să mă exprim metaforic. Acum că noi știm mai multe ce înseamnă zaharul, ce înseamnă alcool etilic, ce nu înseamnă, nu știu ce, dioxidul de carbon, cât e nociv, cât e bine depus, dacă nu e absolut deloc de bine depus, pentru că sunt unii care spun, nu, trebuie să existe. Alții spun, doamne, într-o cantitate mică, nu e... Deci asta le-am aflat mai târziu. Da, toate sunt permise în limita legală. Sunt câteva autorități care, bineînțeles, controlează tot ce găsim în sticlă. În momentul de față nu mai este niciun vin neconform pe piață. Sunt niște timbre, sunt niște certificări care se obțin pentru a avea un vin premium pe piață. Da, spuneai tu de vinul din spatele casei, vinul tradițional pe care toți l-am avut la părinți, la bunici sau majoritatea dintre noi, să zic eu. Crezi că e o diferență între vinul ăla făcut tradițional la noi, cel puțin în această zonă, și vinul pe care îl găsim în crama ta? Da, există o mare diferență. În primul rând, multe plantații de viță de vie din spatele casei vin din soi de struguri hibrizi, iar care în momentul de față în Uniunea Europeană sunt interzis comercializarea, adică ne permite doar să facem vin în casă pentru și producție să-l bem propriu, pentru consum propriu și atât. Și vin din soiuri nobile, cum ar fi Chardonnay Sauvignon, Merlot, Cabernet Sauvignon și multe alte soiuri, Fetească Neagră, Novac, Crâmpoșie în România, vinuri care se pot obține și se pot comercializa. Da, Emilian, dragă, da, totuși aici zice mulți dintre cei care sunt cu patriotul național, domnule, dar de ce trebuie să nu comercializăm și vinul nostru? Adică să importăm numai alte vinuri sau numai cele care sunt sub anumite sticlă? Știi că aici e o discuție. De asta sunt și eu și de asta am pornit business-ul cu magazinul de vinuri, pentru a promova produse din România și îmi doresc să mergem pe principiul italienilor, pe principiul celor din Franța, care merg pe a consuma local. Da, ok, bun, acum trebuie spus că și noi avem vinuri, iată, putem să le observăm și aici, aici e vorba, de fapt, de crama ta, de Winerom, de pe strada Ștefan cel Mare, numărul 19, da, vis-a-vis de un centru comercial foarte, foarte cunoscut, îl cunoaștem cu toții, da? La partea unor blocuri, da, acolo, da?
pentru cei care vor să se informeze așa puțin, mai ales din zona aceasta de nord a orașului, le stă foarte la îndemână, mai ales spuneam de zonă, dar nu, nu mai iată. Văd că ai colecții de vinuri chiar de toate soiurile și ce ai remarcat? Adică ce vinuri ne-ai recomandat dacă venim la tine? Avem niște musafiri, da? Bun. Ce eu zic, vinuri să, eu zic să nu stăm cu parul gol, dacă tot suntem la un podcast despre vin, să punem un par, un Sauvignon Blanc din zona Târnave. Avem o cramă care va fi și prezentă la festival. Vă așteptăm cu drag acolo, dar... Ce avem aici? Un Sauvignon Blanc, deși un soi internațional de strugure, este unul dintre cele mai plantate soiuri de struguri la nivel internațional. E Sauvignon Blanc din gama Selection. Sunt mai multe game, sunt mai multe mai multă calitate la struguri și atunci obținem diferite vinuri din game diferite. La ce am putea asorta, ca să spun, mai fer de sigur la gastronomia acest vin? Cu ce merge? Să ne referim la gastronomia românească, îl putem asocia la tot felul de tocane cu carne, cu legume, îl putem asocia chiar la un grătar cu carne de porc, niște frigărui obținute din piept de pui cu legume, pentru că are o tentă și o notă ierboasă, merge foarte bine pe parte de risotto, paste, are aciditate ridicată și e foarte vezi, pește, deci chiar pește. Asta urma să te întreb, dacă și pește. Merge. Aș pune o saramură de crap la vinul ăsta. Da, e foarte fructuos, se simte, are și un parfum foarte pătrunzător. Da, regăsim note de ardei verde, de sparanghel, de iarbă proaspăt cosită, dar și fructe. Așa mi s-a... M-aș duce spre zona de fructe un pic exotice, mango, ananas. Dar dacă ne gândim la fructe din România, poate o ușoară tentă de caise. Da. Dacă ne-am oprit la un vin roșu, ce mâncăruri ar trebui să îl completeze? Depinde de vin. Dacă pornim de la fetească neagră, care e soia autohton, și ne duce până la Cabernet Sauvignon, care e regele vinurilor roșii. Deci e regele vinurilor roșii, da? E regele, da. Am înțeles. Cel mai, din Cabernet Sauvignon obținem cel mai puternic vin, structurat, aninos, cu potențial mare de învechire. Unii îl consideră regele vinurilor roșii. Dar noi avem fetească neagră, care vândem să o avem la mâncăruri, la fripturi, la grătare, la... poate la niște sarmale un pic mai grase, așa, și tot felul de tochituri. Eu vândem să asociem fetească, să consumăm local. Un mit spune așa, domnule, cei care sunt specialiști, bun, cred că ești și tu în ceea ce înseamnă vin, nu sunt de regulă consumatori de vin. Adică trebuie să consumi mult, mediu, puțin, ca să-ți dai seama de calitățile unui vin? Depinde de consum. Sunt două etape, să spun așa, în consumarea vinului. Degustat, ceea ce înseamnă că noi îl plimbăm prin gura și după care îl scuipăm, pentru că se practică treaba asta. Da, pentru că, ca să nu ajungi la ca să nu ne omorâm ficatul, să nu... Da. Și să și bem vin. Dar vinul se bea ușor, lejer, povestit, cu prietenii, l-au asociat cu o mâncare bună, într-un cadru elegant, romantic. Asta nu-i, adică vinul ăsta nu-i ceva de genul ăsta de, cum era, de bir, din ăla, de bistro. Știi, bistro, domnule. Apropo, știi că bistro vine de la, din limba rusească. În momentul când rușii au ocupat Parisul, da, în urma războaielor, de fapt, dezastrul de la Waterloo pentru francezi, dezastrul, da, pentru Napoleon I,
mergeau în restaurantele sofisticate franceze și ziceau rapid bistro. Da, și bistrița, are un, nu, bistrița, da. Ai un curs repede de apă. Da. Ei, de asta au rămas acele bistrouri, bistro. De aici, efectiv, asta este istoricul lor. Practic, un vin nu merge la bistro. Asta voiam să spun. Nu știu dacă acum ar merge. Habar sunt și vinuri de șpriț. Sunt și vinuri de șpriț. Vinuri de masă. Vinuri, adică... Sau vinuri de cursă lungă. Vinuri de petrecere pe care să le consumăm la o petrecere pe parcursul a câteva ore. Dă-mi un exemplu, te rog. Că sunt mulți curioși așa. Dom'le, ce aș putea să mă duc, să mă simt bine, dar să nu mă îmbăt la o petrecere de la înduranță, din aia. Vinuri ușoare, cu alcoolemie, cu un grad alcoolic redus, undeva la 12 grade. Vinuri parfumate, echilibrate, vinuri care nu necesită o anumită deschidere. Adică sunt vinuri și vinuri pretențioase, premium, care trebuie decantate, trebuie aerisite, ținute într-un anumit pentru a fi consumate, cea care necesită timp. Dar avem vinuri în categoria de preț de 30-50 de lei în care putem să facem șpriț, să ne întâlnim, da, cu băieții, să ne întâlnim cu familia, să ne întâlnim cu prietenii și care pot fi consumate lejer, de cursă lungă, așa, fără să avem daune a doua zi. Ok, dar alt mit. Dom'le, dacă pui apă în vin, fie că e apă minerală, fie că e mai puțin carbogazoasă, mulți spun, dom'le, pângărești vinul. Ce părere ai despre... Corect. Eu zic că, indiferent cum vreți să-l consumați, consumați vin. Dar șprițul și are și rolul lui, cel puțin pe perioada verii, când vrei să vii, când vii acasă însetat după muncă, după asta și stori un pahar cu vin, îl faci șpriț, îl bei primul pahar de sete, după care al doilea îl bei elegant, doar vin, cu apa minerală plată lângă și te poți bucura de aromele vinului. Ce se întâmplă când punem apă în vin? Diluăm. Diluăm de la alcool, diluăm de la arome, diluăm culoare, diluăm tot când punem apă. Și atunci nu e chiar recomandat, dar... Tăria vinului, în afară, am zis noi, de culoare, în afară de miros, tăria vinului, acum sunt vinuri și de 9 grade, dar sunt la fel și beri de, au apărut, nu? Sunt și beri, da, de 8-9 grade, adică un vin, ca să fie vin, trebuie să aibă un minim de tărie alcoolică, adică alcoolul etilic. Să da, sunt vinuri volumul... între 9% volum alcool până la 17. Ce wow. Trece de 17... sunt vinuri fortificate care sunt cu alcool în, în ele, vinuri de Porto, altfel de vinuri. Dar tăria vinului vine de la zahărul acumulat de fruct în timpul verii, pe parcursul toamnei, și de acolo vine. Sunt vinuri care, struguri care acumulează până la 220 de grame de zahăr pe parcursul vieții și atunci... dau vinuri puternice, alcoolizate. Mai e ceva de spus aici. Cum am recunoaște un vin bun dacă nu suntem specialiști? Sunt anumite indicații pe etichetă care ne pot ajuta? Sigur că da. Da. Dacă citim eticheta, o să vedem și pe vinul ăsta aici. Scrie să vină un blanc DOC CMD. Înseamnă DOC, înseamnă denumire de origine controlată, cules la maturitate deplină. Un vin bun, trebuie să aibă un minim de OC, adică să ne asigurăm că vine dintr-o podgorie unde se respectă anumite norme. DOC-ul este un caiet de sarcini pe care producătorul este obligat să-l respecte. O anumită normare la hectar, adică o anumită producție de struguri la hectar. După care sunt anumite tehnologii care trebuie respectate. Un volum minim de alcool. În caietul de sarcini se merge chiar mai departe un pic și sunt date și aromele vinului care ar trebui să se găsească în plantația respectivă. Dar oricând ne uităm pe etichetă, dacă nu găsim DOC-ul pe etichetă, ar trebui să-l găsim pe spate, dar de obicei se pune pe fața etichetei, că avem etichetă și contraetichetă, dar să ne uităm la un vin cu DOC. Minim DOC. Minim DOC. Da. Ce indicații mai găsim pe vin și ne-ar putea interesa în afară de DOC? Avem IGU, care înseamnă indicație geografică. Deci ar fi următoarea treaptă inferioară, dacă am putea spune? Da, o treaptă inferioară, dar vinuri care sau zone viticole în care n-au ajuns neapărat la DOC, dar cu indicație geografică
Și adică sunt vinuri extraordinare. Știu că beau dintr-o zonă certificată, nu da. Că ar fi, nu știu, struguri aduși dintr-o parte, fabricați în altă parte și nu, un proces din ăsta neclar, nu? Da, sunt vinuri certificate. Și întotdeauna pe orice sticlă ar trebui să apară numele producătorului și apare. Dacă nu apare, iar există un semn de întrebare de unde provine, nu obține nimeni și vinul trebuie produs în arealul în care apare DOC-ul. Mai sunt crame care au sediu, de exemplu, în Vrancea și produc vinul în Transilvania, să zicem. Am dat un exemplu așa, dar nu e relevant. Atunci va trebui să aibă DOC-ul unde produce vinul, nu de unde vin strugurii. Foarte, foarte interesant, într-adevăr. Acum, mai e o chestiune. Relatez o întâmplare foarte pe scurt, așa, pe care am pățit-o. În momentul în care am avut niște domni să mă ajute la o chestiune, la, era vorba de un gazon, de, așa, le-am cumpărat un vin. Era un vin, dragă Emilian, de care cred că aș fi băut și eu. Adică nu era un vin nici foarte scump, dar nici foarte ieftin. Am zis, domnule, să-i tratez pe oameni, că muncesc acolo și... Dom'le, am rămas șocat când mi-au zis, dom'le, dar nu de ăsta. Și am zis, băi, frate, dar ce fel de vin beau oamenii ăștia? Că nu păreau nici specialiști, dacă mă înțelegi la ce mă refer, știi? Și mi-au zis, dom'le, vrem un... îmi scapă ceva, 7 poloboace, 2 poloboace, 10, nu știu ceva, o denumire în asta n-auzisem în viața mea, dar până nu le-am căutat vin și a trebuit să mă întrebuințe, să întreb, păream și foarte ciudat, dom'le, ce fel de vin bea sebe ăsta, adică să mă justific, dom'le, stai că trebuie să-l cumpăr. În fine, oamenii beau un vin din ăsta, cum îmi spuneam noi în folclor, făcut din pastile, cum s-ar zice, ceva de genul ăsta. Și atunci, zic, iarăși există o întreagă. Cum am eu certitudinea că sub o etichetă prestigioasă, da, într-un magazin, într-un spațiu comercial destinat comercializării băuturilor, a vinurilor, nu pot să-mi iau țeapă pe românești, adică să mă trezesc că beau un vin pastilat, cum s-ar spune în popor. Vin pastilat nu există. Nu există. Da, dacă s-ar fi inventat pastila de vin, toți am fi fost milionari sau miliardari. Dacă știți cum să faci un miliard dintr-un miliardar în milionar în industria vinului, dacă ești miliardar, investești în vie și o să devii milionar. Asta e tare, adică, nu o să mai se fac bani, dar durează foarte mult până faci bani. Ne întoarcem la calitatea vinului. Dacă are DOC și scrie vin curat pe sticlă, este certificat că este făcut 100% din struguri. Dacă mai are și timbru de ONPVC, care e Organizația Națională pentru Vie și Vin, sunt anumite certificări, nu se mai joacă nimeni acum. Că oricând concurența cramelor se poate duce la raft, ia o sticlă aleatorie din raft, o duce în laboratorul propriu, o testează și scoate certificatul și atunci se duce peste ăla și spune, uite mă ce vin ai produs tu. De ce spui că are nu știu cât? Că nu are. Adică nu ne mai jucăm. Normal, e bună și concurența asta, vezi că vrem, trăim într-o lume competițională și ne asigură cât de cât, asigură un echilibru pe piața de desfacere, nu? Sigur că da. Cu cât concurența este mai mare, cu atât calitatea produsului va crește. Bun, dar sunt și vinuri atunci foarte, foarte slabe și cu calitate îndoielnică, adică vinuri care nu prea sunt vinuri, consider eu. Da, sunt pentru că varietal, ce înseamnă? Și varietal numai... înseamnă că sunt mai obținute din mai multe soiuri de struguri. Și sunt vinificate împreună toate sorile și se obține o anumită calitate. Și ce denumire îi dă? Dacă e făcut din 7 soiuri de struguri, denumirea cine o stabilește? Sau? Păi e vin varietal, nu denumește, nu, e cupaj, nu scrie nimeni. Paștea boului și sănătate, adică nu vin, mai contează. Dar nici nu are denumire, adică are denumire vin, adică brand, și doar vin varietal, a dat tot. Și doar producătorul este obligat să ștanțeze lotul vinului și atunci știe exact ce struguri au intrat acolo. Dar pot veni din mai multe zone. Adică producătorul poate aduce struguri din Vrancea, din Transilvania, din Dealul Mare, îi aduce la un loc și îi vinifică. Okay. Calitatea vinului mai vine din calitatea strugurilor. Dar totuși rămân la chestia ăla pe care vinul ăla de care spuneam că îmi cereau domnii respectivi. Ăla nu
părea vin nici, nu mai rețin, dar nu părea vin varietal. Adică este un vin din ăsta care nici nu, eu rămân la ideea că ăla nu, nu știu cum, cum e. E calitatea făcut. Strugului. Una este calitate, să, da? Ca planta să producă anumiți, un număr limitat de struguri și una e ca să lăsăm planta sălbatică să producă 10 struguri pe butuc sau 20 de. Atunci toată seva și tot ce extrage planta se distribuie în 10 struguri. De asta la vinuri, de exemplu la Selection sau la vinurile premium, în loc de 15-20 de tone la hectar ca producție, se obțin 4-5 tone la hectar. Dacă ești mai îndrăzneț și vrei să obții un vin mai corpole, mai parfumat, te poți duce până la 3-4 tone la hectar. Și atunci a, uite, asta se normează tot. Bună, bună informația. Păi de aici și diferența de preț, și calitate și preț, bineînțeles. Da. Asta cost... să beau, exact. Și apoi soiile astea de vie pe care le cultivăm noi. Pentru că există într-adevăr, am întâlnit persoane care spun, domnule, eu îl fac eu, domnule, și vinul este al meu și e bun, e natural. De multe ori am spus, domnule, eu nu neg că nu e natural, dar gustul pentru mine, poate nu i-am spus chiar față către față, dar ulterior. Știi, bă, nu mai mă duc să cumpăr de acolo, știi, pentru că nu era un vin excepțional. Nu era un vin din ăsta, streșinică, cum îi spunem noi, dar nu era un vin pe care, nu se compara cu ăsta, știi, ca să spun. Depinde. Bine, nici prețul, e adevărat. De asta sunt sortimente hibride de struguri, care nu ajung la nivelul celor internaționale, să spunem. Și atunci... Celor de salon, să da, spunem, care depinde, merge la o expoziție, da, nu? Depinde foarte mult metoda de vinificare. Cramele mari vinifică sub temperatură controlată. Una e să lași vinul în cada afară, în cada, cum se spune, cada de făcut vin afară. Sub soare și să fermenteze la 25-30 de grade. Cât o fi, adică la cât o fi. Se face la cât o fi și pierdem. Se oxidează, poate se oțețește, asta se numește oxidare. Și una este să vinificăm și să fermentăm la temperatura controlată. La o temperatură vinuri controlată. Albe la 15-18 grade, depinde ce vrem, ce vrea vinificatorul să scoată, și vinul roșii la 22-24 de grade. Că menținem temperatura și are o constanță acolo. Nu se dezvoltă bacterii, nu... E un proces tehnic supravegheat și controlat. Și soiul de viță contează foarte mult în momentul în care vorbim de un soi sălbatic, un soi care se sălbăticește în timp, el nemai fiind altuit, nemai fiind îmbunătățit. Ori știm, sunt soiuri care rezistă foarte bine la anumite temperaturi, sunt care sunt afectate și e și aici un întreg proces aproape, bine, enologia în sine are de la vinificație, plantare, vinificație și producere, are anumite, sunt specializări științifice deja, dar vorbeam de soiurile acestea care ele se semi-sălbăticesc, dar rămân, cum să spun, în curtea noastră. Adică față de cele care sunt efectiv tot timpul controlate ca și procesul în sine. Cele care se sălbăticesc devin rezistente la tot felul de boli și de dăunători și le păstrăm prin curtea noastră, nu necesită foarte mare atenție și rămân acolo, cresc, facem cortine, facem umbră, facem asta. E rentabil pentru noi, da. Și soiurile care sunt nobile, atunci necesită mult mai mult atenție, o anumită tăiere, o anumită atenție pe perioada vegetației, de când începe strugurile. Până la urmă și strugurile și vinul are călătoria lui. De aici ideea mea de călător în lumea vinului. Se naște primăvara și moare, și nu moare, ajunge toamna când se transformă în vin. Și atunci el toamna dă tot ce a adunat el mai bun pe parcursul verii. Că vinul este un lichid viu, se naște, evoluează și moare. Cel mai bine este să moară la noi în pahar și la temperatura optimă. Apropo de călătoria în lumea vinului, spune-mi, te rog frumos, ce le oferi tu băcăoanilor, da? Cum va decurge programul în sine, începând cu 1 iulie, deci din 1 iulie și pe 2 iulie, cum vor participa? Bun, vreau să vin la acest festival. Ideea festivalului, de fapt festival l-am denumit așa să fie mai generic, dar este o expoziție de vinuri, un salon, am adus din toate zonele țării câțiva expozanți și m-am gândit
exact ca la o călătorie, să trecem prin Transilvania, să trecem prin Moldova, să mergem în Dealul Mare, Muntenia, să mergem în Crișana, să avem vinuri și să putem degusta vinuri de la crame diferite și să facem comparații între un Sauvignon Blanc de care se produce în Moldova cu un Sauvignon Blanc care se produce în Transilvania și un Sauvignon Blanc care se produce în Dealul Mare. Să aflăm și să regăsim diferențele în vin. Pentru că teroarul influențează foarte mult aromele vinului. Asta urma să te întreb, adică practic solul este, face diferența? Nu doar solul, teroarul, care înseamnă aer, care înseamnă vreme, sol și tot se adună și în funcție de bătaia vânt, de soare, de sol, avem anumite arome. Poziția, înclinarea... Înclinare, tot, da. Da, înclinarea... Da, am zis da. Și aici trebuie să fie un grad de înclinare a solului. Da, terenului, cele mai bune... soarele pe zi, cele mai bune plantații de viță de vie se obțin pe pante și pe coaste. Acolo expunerea la soare este pe, și la căldură este pe o durată mai mare, pe o perioadă mai mare. Dar ne întoarcem la festival, se va desfășura în locația Hotel Fiald, o sală modernă, o locație nouă, pentru că vinul necesită eleganță. Și atunci m-am gândit la o locație nouă unde există multă culoare și multă deschidere. Am adunat 16 exponenți, cum spuneam, omul vine, pe lângă vin, îmi doresc să fie și socializare. Ce mai putem să facem în Bacău într-un weekend? Și atunci ne întâlnim, ne aducem prietenii, socializăm cu oamenii, cu oamenii din spatele cramelor. Vor veni proprietari de cramă, vor veni enologi, vor veni somelierii crame. Și unde își vor prezenta cum pot ei mai bine vinurile. Le-am asigurat un context în care să-și expună vinul și să își spună povestea. Aici ne-ai prins și pe noi, pentru că întotdeauna ceea ce înseamnă jurnalism, ceea ce înseamnă cum vedem noi lucruri, cel puțin la Tele 1, păi mă interesează povestea. Adică mă interesează, de aia te-am și invitat, și acei povestitori care să îmbrace această culoare, acest gust minunat, să-l îmbrace într-o poveste, pentru că fără poveste, iar parcă lipsește ceva. Spuneai tu că vinul trebuie povestit. Deci aici, la Hotel Fiald, pe 1 și pe 2 iulie, vom avea parte de o socializare. Și cred că e cuvântul potrivit, adică dincolo de degustarea în sine, suntem între prieteni, da? Și da. Povestim despre vin, adiacent despre vin, putem recita și din Păstorel Teodoreanu. Știm că el era un epigramist și un fin, un foarte fin. Există, spun măturile timpului, că putea preciza soiul, plantația, chiar și gradul de inclinație al costișei de care vorbeam după ce, după ce regăsim un pa. Era poate nu era atâta podgori în perioada interbelică, habar n-am, dar mi se pare incredibil să ajungi la un rafinament de asemenea măsură, știi? Ei, abia aici înseamnă cât de mult vin bei sau cât de mult vin de gust sau intri în contact cu asta vinul. E, da. Antrenamentul, da. Pentru că dacă bem doar din Moldova, din Podgoria Vrancei, să spunem, sau Codnari, atunci nu o să știm cum, ce gust are vinul din Transilvania sau din Crișana. Și atunci eu recomand să ieșim din zona pe care o știm și să exploatăm vinuri noi. De asta e și ideea festivalului. Da, se foarte va degusta. Tare, exact. De asta e și, uite, foarte se bun, va degusta, da. Dar se va degusta puțin din fiecare sortiment. De asta l-am făcut pe durata 2 zile, în care putem să bem vinurile albe, roze în prima zi, lăsăm roșiile pentru a doua zi, chiar dacă e vară, o să consumăm și vinul roșii și venim a doua zi să vedem spumante, eventual și vinul roșii. Foarte interesant, stai puțin, deci nu le amestecăm în prima zi pe toate. Nu, recomand să venim pregătiți, mâncați bine, să ne apucăm să degustăm vinuri albe, rozeuri prima zi și să ne întoarcem a doua zi pentru a explora vinurile roșii. De asta am și făcut abonamente de o zi, de două zile, ca să pot să poată lumea intra în contact. Un călător din lumea vinului, cât ar putea, adică dacă s-ar utiliza maxim, cât ar putea gusta într-o zi? Câte soiuri vei avea acolo? Câte crame? Câte... Vor fi minim 5 vinuri de fiecare cramă expuse. Wow. Unii vor veni și cu 12 sortimente.
Acum depinde cât ești de rezistent la băutură. Eu de obicei când mă duc la târguri și la expoziții, nu beau. De asta o să avem deversoare, chiar este recomandat. Plimbăm vin, gustăm, plimbăm vinul prin urmă, vedem aromele și îl scuipăm. Vem acasă, dacă e cazul. Cine place, ne chiar și din soi, degustare, nu? Doar din degustare, deja o să simțim nivelul alcoolului în sânge. Da. Și dacă ne place un vin, îl putem cumpăra și îl luăm acasă. Adică va fi și vânzare pe perioada festivalului. Emilian, care ar fi totuși diferența între un Sauvignon Blanc produs în Moldova, ziceam, și unul produs în Transilvania sau în Valahia, în țara românească? Sau da. În zone din astea? De arome. Vinul crește în latitudine nordică 35-55 de grade latitudine nordică și 35-55 de grade latitudine sudică. Diferențele între latitudinea sudică și nordică e vorba de aromă și de complexitatea vinului. Pe partea de nord, în zonă rece, vom regăsi mai mult arome de fructe verzi, de iarbă, de fructe mai puțin coapte. Pe când pe partea de sus, de sud, unde acumulează mult mai mult zahăr și se coace mult mai bine strugurile, vom regăsi arome de fructe, de mere coapte, de mango, fructe exotice, tot ce ține pe partea asta de arome puternice. Deci nu e practic că el e mai bună, celălalt e mai puțin bun, ci e vorba doar de gust, e pus non disputandum, da, să zic exact. Așa. Sau în ce moment ești al degustării? O să fie foarte simplu, dacă o să bem un vin alb, o să bem un vin rozé și după care o să bem un roșu și o să vrem să gustăm un vin alb din nou, o să... papilele noastre gustative or să fie derutate foarte tare și o să zic că nu mai înțeleg nimic, vinul ăsta care l-am băut după roșu nu mai îmi place. Ei, nu se mai place dintr-un singur motiv. Nu se bea vin alb după roșu. De asta există aici, o anumită ordine a degustării. Ai bulversat jumătate, cred. Dar știi, la noi la o masă tradițională românească începe așa. Eu nu zic că e din nuntă, că e parastas, că e țindrofie, nu știu. Bă, dacă nu bei o tărie, că e țuică, că e whisky, că e... Culmea, se bea și coniac înainte. Da? Coniac înainte. Sau lichior, sau nu știu ce. Care... Hai să fim serioși. După care se trece la vin, aia iar se ajunge cumva la... Nu e greșit, dar nu e recomandat. Dar de ce nu e greșit? Că mulți spun că e greșit, doamne, Să fim, nu pot să zic de ce nu e greșit, dar nu e recomandat. În momentul când bem o tărie, în loc să ne deschidem papilele gustative și pofta, papilele gustative se închid și sunt foarte atacate de tăria, de volumul alcoolic. Ei, să facem treaba cum trebuie, ca la carte, ar trebui să deschidem cu un spumant masa. La orice masă să deschidem cu un spumant. Spumantul, având aciditate ridicată, ne antrenează papilele gustative, ne clătește palatinul frumos și ne antrenează toate enzimele. Și atunci ne deschide pofta de mâncare. Dacă vreți să mâncați tot la o masă, beți un pahar de spumant înainte și închideți cu un pahar de spumant. Și închideți cumpărul. Da. Coneacul în ce moment se bea? Doar după masă și pe post de, să-i spunem, desert. Da, pe post de desert, da, nu? Da. Ca și lichiorul, ca și... Da, da. Că se, iar e pentru că e o băutură tot produsă din vin, dar cu efect digestiv. Dacă avem o masă grea, ne ajută foarte ușor, nu ne simțim greoi. Mă depinde și de coneac, bineînțeles, de tot. Și aici e o da, poveste întreagă. Sunt multe, multe povești, dar... Dacă am bulversat telespectatorii noștri, eu invit pe 1-2 iulie la Hotel Fial să vadă exact ce înseamnă o expoziție de vinuri și să asculte poveștile cramelor, să pună întrebări. De ce se obține vinul în metoda cramei respective? Că fiecare cramă are o amprentă personală. Și de fapt nu crama, de fapt oenologul care produce vinul are o amprentă personală și da, este foarte ușor de recunoscut un Sauvignon Blanc de lume nouă, de lume veche, un Sauvignon Blanc de alumare sau un Sauvignon Blanc de târnave. Dă-ne niște nume afară de Sauvignon Blanc ce vom găsi acolo. Avem de la soiuri internaționale, Chardonnay,
Sauvignon Blanc, după care avem sortimente românești, fetească regală, fetească albă. Ne ducem pe rozeuri obținute din Pinot Noir, fetească neagră, rozeuri ușoare de vară, după care vom avea și roșii, roșii din Dealul Mare, fetească neagră, vom avea Cabernet Sauvignon, vom avea Merlot, vom avea Novac, soiuri din, și vinuri din toate podgorile. Va fi diversitate, asta îmi doresc și lumea și îmi pentru doresc toate gusturile, da. Adică pentru tot. Și adică nu, sunt unii care le plac de exemplu Sauvignonul și mai puțin fetească din acea, mă refer la vinuri albe, dau un exemplu, da? Și atunci ai de ales sau poți să faci o diferență la fața locului. Și atunci o să-ți dai seama de ce nu-mi place Sauvignonul și de ce îmi place Chardonnay-ul. Chardonnay-ul e mai mult citric, mai mult fructat. Sauvignonul duce pe partea de de iarbă, zona asta de verde, de ardei. Da, și de ce e interesant, pentru că acasă n-ai să ții întotdeauna patru sticle și să încerci tu să faci experiențe și să după aia și să faci comparație. Aici ai ocazia și ai și specialistul. Exact. Bun, și... cât costă intrarea, adică participarea? Biletele se achiziționează online și 50 de lei pentru o zi sau există variantă de abonament pentru două zile, 80 de lei pentru două zile. Deci cu 80 de lei, practic, ai acces la peste 100 de vinuri, peste 100 spunem de vinuri. Noi, da, acces la peste 100 de vinuri și... Și cred, că faci adică, și cred că e suficient pentru 50 sau 80 de lei ca să poți să ai și 50 de lei este echivalentul unei sticle de vin. Tu poți să bei pe ziua respectivă sau să deguști aproximativ 100 de vinuri, mai puțin sau mai mult. Dacă le faci ca la carte, cu hidratare corectă, poți să treci prin toate vinurile. Eu am făcut la târguri, am ajuns la maxim 75 de vinuri să trec prin ele și m-am întors acasă întreg nevătămat. Viu și nevătămat. Trebuie să știi într-adevăr să bei, asta e ideea. Da. Hidratare corectă presupune să ai apa la îndemână, presupune să faci o mică pauză, adică nu... Exact, mai mănânci... Mai guși ceva, mai socializezi... Se desfășoară de la 11 la 20 sâmbătă, pe parcursul zilei, adică nu, dacă am intrat și am ieșit, nu mai poți să intru. Vei putea intra din nou, pentru că ți se va da o brățară la intrare. Și pe baza brățării poți să te reîntorci și, și poți să stai în continuare. E foarte important, pentru că poți să te duci lejer, da? Poți să-ți iei prânzul, poți să-ți iei, nu știu... Da, și te poți întoarce pe baza brățării, ca la orice concert, festival, te poți întoarce înapoi în sală și să reiei de unde ai rămas. Eu cred că e un, și ăsta e un amănunt foarte, foarte important și, cum spuneam, și această poveste în sine... a vinurilor. Deci, practic, pe întâi avem treabă. Pe întâi și pe două, aici, la Hotel Fial, pe strada Tazlăului 7A, la etajul 1, Emilian deschide, Emilian Iojă deschide festivalul Un Călător, Călător în lumea vinului, da? Parte din aceste vinuri se găsesc și în crama, cum spuneam, Ștefan cel Mare numărul 19, nu cred că găsim și aici. Dacă ulterior ne-a plăcut un vin și ne-am adus aminte de festival, avem de unde să-l găsim, să-l achiziționăm pentru a-l gusta cu pentru asta al povestii, nu? Exact, asta e ideea. Da. Păi, mulțumesc frumos și atunci zic să ne vedem pe întâi. Și eu vă mulțumesc și vă aștept pe toți, curioși, pasionați de vinuri, profesioniști. Este neprofesionist. Porțile sunt deschise pentru toată lumea și pe lângă vin există și parte de socializare și de poveste. Noroc. Pe întâi.